cele provocări nebune. Da, bine. Așa. Acum vom mânca cărțișoare. Să mâncăm cărțișa. Hai. Uitați. A fugit. Era mai mic acum. Nu mai știu ce are. Bun. Trebuie să bea apă. Amândoi. Bun. Prima provocare a fost destul de grea. Tocmai și-a spart capul acum vreo 2 zile. Parcă. Da. Chiar acum 2 zile. Și dacă vreți, uitați, stai. Să vadă. Încă-i spart. Nu se vede. Nu se vede. Aha.